În materialul de azi vreau să discutăm despre tăierile de prelungire, adică acele tăieri care se aplică tuturor pomilor fructiferi în aceeași măsură, indiferent de categoria lor sau de tipul de fructificare. Tăierile de prelungire nu sunt nimic altceva decât niște tăieri prin care noi prelungim pur și simplu o ramură secundară. Așa cum am spus în nenumărate rânduri, ramura trebuie să aibă o parte terminală, adică acolo unde ea se sfârșește, și o parte de unde pleacă, acolo unde este prinsă de altă ramură. Fie că vorbim despre ramura principală, fie că vorbim despre trunchi, fie că vorbim despre orice altă ramură secundară din coronament, ea începe undeva și se prinde undeva. Am putea spune că aceasta este ramura principală sau secundară, pentru că ea are un început, acest mugure din vârf, și un sfârșit aici. Este corect și așa. În schimb, noi, ramurile pe care le prelungim, acestea secundare sau principale, trebuie să le privim ca pe un întreg. Adică din vârful acestea până unde se prinde de cea principală. Dacă am putea spune că ea este ușor conică, mai groasă acolo unde se prinde și trebuie să ne ducem pe toată lungimea ei. Și aceste tăieri de prelungire au rolul în special de a crea o ramură principală sau secundară de o vigoare mai mare, pe care să avem dispuse alte elemente de rodire sau alte elemente secundare, după caz, în funcție de fiecare tăiere sau fiecare situație în parte. În cazul de față avem o ramură secundară care este prinsă dintr-o ramură principală, după cum vedeți în acea parte acolo, avem ramura principală și aceasta este ramura secundară, iar noi vom face o prelungire astfel încât să continuăm creșterea ei, urmând ca atunci când este nevoie să-i facem o oprire de creștere, adică vom stopa prelungirea și voi face tăieri de oprire. După cum vedeți, anul trecut am secționat în această zonă. Aici mi-a generat o altă creștere. Întotdeauna când facem tăieri de prelungire, ne vom uita să avem un mugure lateral, da? Vedeți cum observați și în acest caz, pur și simplu am avut mugurile în laterala ei, în partea de jos, și ne-a dat o creștere curbată care ne va continua în toată această zonă și prin care facem aceste fragmentări. Deci, în momentul în care noi vrem să facem o tăiere de prelungire, vom ține cont să avem un mugure în partea de jos, da? Cum este, de exemplu, acesta de aici, și să venim și să scurtăm deasupra lui, exact între aceste două noduri. La distanța dintre ele, noi venim și facem pur și simplu o secțiune, da? În această zonă, aici. Și aceasta este o tăiere de prelungire. Noi am lăsat un segment de 25-30 de centimetri prin care prelungim ramura. Anul viitor în această zonă vom avea această situație la fel ca aici, adică va pleca o altă ramură și pe structura ei ne va da diferite elemente de rod sau de prerodire. În cazul anului trecut, după cum observați, am făcut diferite frânturi pe structura ei, iar această frântură a produs creșterea unei nuielușe, acest element de rodire propriu-zis, după cum vedeți avem mugure mixt în vârf, rozetă de frunze și inflorescență cu 4 până la 8 flori. Acesta este rod, noi mergem în prelungire că avem nevoie să ducem ramura mai departe, dar vedem că tot pe structura ei avem alte creșteri mult mai viguroase. Aceste creșteri viguroase sunt niște zmicele, sunt niște ramuri de tip zmicea. Ce fac ele? Ele pur și simplu merg în partea superioară, merg pe verticalul. Au o tendință de creștere verticală și nu ne interesează sub nicio formă să avem aceste creșteri verticale. Pe noi ne interesează cât mai mult posibil ca rodul să-l ținem aplecat. Deoarece toate aceste ramuri care cresc vertical nu fructifică foarte bine. În schimb, ramurile care cresc la unghiuri de inserție mai mici, mai aplecate, mai spre orizontală, întotdeauna fructifică. Și noi atunci, în acest caz, venim și facem tăieri de eliminare a acestor ramuri. Adică nu le vom scurta la cep sub nicio formă, pentru că aici vom umple de vegetație. În schimb, vom veni și vom tăia cât mai aproape de locul de inserție față de ramura principală, după care pleacă ele, astfel încât acești muguri dormiți să nu ne mai dea creșteri foarte mari. La fel procedăm și în acest caz, aici, și pur și simplu noi am echilibrat ramura. Chiar dacă ni se pare oarecum o ramură cheală, noi avem parte de fructificare în această zonă, lăsăm parte de vegetație aici, dar dacă ne uităm pe subțioara ramurii, vom vedea că avem țăpușe și elemente de rod. Da? Deci noi vom avea
rod propriu-zis, atât în partea terminală a acestei nuleielușe, cât și în partea terminală a acestor țăpușe din această zonă sau acestei nuielușe de aici. De asemenea, vedem că mai avem o zmicea și am oprit-o. De ce am făcut acest lucru? Bine, noi nu putem să lăsăm total ramura cheală. În coronamentul pomului trebuie întotdeauna să ghidăm totul ca pe un labirint, adică niște canale, niște spații libere de creștere. Și dacă dumneavoastră observați, în această zonă eu nu am nicio creștere vegetativă care să mă deranjeze, să se întâmple ceva. Și de aceea am nevoie de vegetație în această parte și să umplu cu rod și această zonă. Dar cum fac asta? Ei bine, din această zmicea voi crea pur și simplu o ramură secundară care se va umple la rândul ei cu aceste elemente de rod. Pentru că am nevoie. Dacă nu aveam nevoie, pur și simplu eliminam la inel. În schimb, eu vin aici și mă uit, las un segment mai mic, mă uit de asemenea la o mugure care este în partea laterală și crește spre exterior și vin și fac aceeași tăiere ca în această zonă. Și pur și simplu aici îmi va garnisi cu rod, dar îmi va da și ceva parte de vegetație în această zonă pe care o voi elimina anul viitor și am creat un echilibru și din aceste zone îmi voi face alte segmente de ramuri pe care le voi umple cu rod. Și acestea sunt tăierile de trecere. Pur și simplu sunt tăierile de prelungire ale unei ramuri principale sau secundare, pur și simplu prin aceste scurtări la un mugure vegetativ care este orientat în partea exterioară a tăierii, astfel încât să ne dea aceste segmente curbate. Așa vom face toate aceste tăieri de prelungire prin aceste scurtări la un mugure vegetativ, astfel încât să avem creșterile pe care noi pur și simplu ni le dorim în această zonă și a avea o ramură echilibrată. Atât din punct de vedere al rodului, pentru că observăm că avem acea încărcătură de rod, cât și din punct de vedere al vegetației. De ce spun asta? În funcție de încărcătura de rod, noi trebuie să căutăm întotdeauna să vedem dacă ramura poate susține rodul respectiv pe care noi îl avem pe structura ei. Dacă ramura nu poate susține și se duce și aplecă spre sol și atinge solul, atunci trebuie să facem scurtări sau tăierile de prelungire vor fi puțin mai mici. În schimb, dacă ramura poate susține rodul, fără nicio problemă, putem să lăsăm o încărcătură mai mare de rod. Dacă de asemenea rodul este prea greu și poate frânge ramura, ne ducem pe structura ramurii principale, nu mai facem aceste prelungiri decât prin segmente mai mici sau dacă nu, facem direct tăieri de trecere la element de rodire, astfel încât să salvăm rodul, să direcționăm această sevă către rodul propriu-zis și să nu mai umplem cu parte de vegetație. Pentru că este foarte important ca pomul să aibă atât parte de vegetație cât și partea de rodire, să aibă un echilibru. Păi da, de ce să aibă acest echilibru? Ei bine, trebuie să ținem cont de un singur aspect. La nivelul frunzei se întâmplă toată minunea. Pentru că în interiorul frunzei se întâmplă hrănirea pomului. Prin absorpția radiației solare și a acestui dioxid de carbon din atmosferă, frunza pur și simplu procesează hrana care vine și prin intermediul sevei, o transformă în zaharuri, care mai târziu va hrăni întreaga plantă, cât și rodul, dar totodată va elimina acel rezid care v-am spus eu despre el și se numește oxigenul pe care noi respirăm. Pur și simplu, la nivelul frunzei, are loc toate funcțiile pomului, cele mai importante, atât de susținere a vegetației, cât și de hrănire a pomului, cât și de susținere a parții de rodire. Și de aceea frunzele sunt mai importante decât fructele, adică întotdeauna trebuie să avem un echilibru între partea de fructificare și partea de vegetație. Ați observat în foarte multe cazuri că sunt oameni sau pe la anumite case mai mari sau mai mici care vin și taie pomii și elimină absolut toate acele părți mici și lasă foarte puțină parte de vegetație. Și o să vedeți o explozie de lăstari din aceea lacom, niște lăstari care cresc foarte viguros, în principiu vertical, 1-2 metri lungime, și pomul se umple de vegetație și nu mai rodește. De ce face acest lucru? El se sufocă. În momentul în care noi nu colerăm acest echilibru și nu-l creăm și nu dăm posibilitate pomului să aibă respirație și să-și întrețină mai întâi funcțiile și după aceea fructificarea, el va da un răspuns foarte agresiv prin aceste creșteri de tip lacom ca să respire, ca să poată să trăiască. Este natural lui. Totodată aceste tăieri foarte drastice pot conduce la niște lăstăriri puternice din bază, pentru că pomul simte că el va dispărea și caută să perpetueze specia și din cauza aceasta el de asemenea va lăstări, va drajona de la rădăcină. Și de aceea este foarte important să avem echilibre întotdeauna în coronamentul pomului,
dar este la fel de important să cunoaștem fiecare element structural în partea al pomului, astfel încât să știm ce tăiem și ce păstrăm și mai ales cum să creăm acest echilibru.